Ora Escobar Diacon. După aceea zi atât de la Misini. Te ganau să rămână, că dea șopan. Ganau să rămână. Abidioco. हम इधर बैठा है इस बाबा का साथ हम बादाम खाएगा Aia badan șopan. तुम किधर हो देखो कैसा पड़ा है Așa că zi atât. Zat sas. Așa de șopan.